din trupa Gypsy Casual. Tu ești băiatul lui Mihăiță. Lui Mihăiță. Marco Manu. Așa. Lui Mihăiță, liderul trupei Gypsy Casual. Și lumea nu știa că tu ești talentat și în privința imitării unor oameni. Corect. Da, am dat drumul la o serie pe YouTube. Nu mă așteptam să aibă așa feedback pozitiv. Stai, tăticule, ce scrie aici? Ai niște numere aici, au niște XXX aici. Da, ce? Mi-am notat datele de naștere ale mamei și ale tatălui ca să nu le mai uit. Spre rușinea mea. Da, auzi, dacă te în ce ne nu scuze că tu. Te uiți repede, nu tragi cu ochii. 1968. Da, să mai uiți. Stai că nu pai încep în ce an ai născut. M, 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 X, V, I, I. Da, doamnelor și domnilor, să zicem că prietenul nostru Mario acum se gândește la Dan Bittman. Ia Dan Bittman. Da. Vreți să-l auziți pe Dan Bittman? Da, da, ia da. Hai să-l auzi. Se lasă umbre peste apereci, să nu mai pleci, te rog să nu mai pleci. Și îngerii au demonilor, pe-mei tu îi controlezi. Și îngerii au demonilor, pe-mei tu îi liniștești. Bravo, domn, foarte frumos. Talentat, îmi place foarte mult. Mergem mai departe. Surpriza o ținem la final. Da. Dan Spătaru. Dan Spătaru. Ia. Drumurile noastre poate se vor întâlni vreodată. Drumurile și iubirea, gândurile, fericirea. Bun, foarte frumos. Mergem mai departe. Două am la final, dar vă cade cap. Luis Fonsi. Luis Fonsi, wow. Luis Fonsi, bănuiesc că Despacito. Hai să băgăm. Și am să-mi iau puțin tonul, tonalitatea. Da. Despacito, quiero respirar tu cuero despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Bravo, doamnelor bravo. Și domnilor, acum am o provocare. Acum. Culiță sterb. Culiță sterb, wow, nu mă așteptam, da, m-ați surprins. Ai văzut? Ia să vedem cu culiță sterb, băiatul. Hai să vedem un culiță sterb, hai. Spuse el gândindu-se la Carmen de la Sălciua. Care va urma în următoarele episoade ale mele. Ce? Da, așa. Deci, culiță. De luni și până luni o ține ca la nebuni. Bem și ziua, bem și seara, că așa se poartă vara. Nu ține cont de orar, ca la noi vezi doar mai rar. Iar iese show incendiar. Show incendiar, am înțeles, doamne, domnule. Și acum să mergem mai departe. Surpriza lui Antonio este Ileana Ciuculete. Ileana Ciuculete. Ia să te văd la Ileana Ciuculete. Uite, vezi, mi-a luat unul deja. Ceva, ceva, dă cu cap ceva, ia, să vedem. Eu știu să iubesc, nu știu să gătesc. Ca o lună, două, mănânci numai ouă. Și după un an, ciorbă de curcan. Bravo, mă, băiat! Foarte tare! Bravo, ești talentat! Recunosc că încheierea n-a fost 100% originală, dar ce? Îmi place să mai și improvizez puțin. Dar nu e niciun fel de problemă, sigur că da, data viitoare o să, eventual, o să-i punem și un fond muzical. Da, da, da. Dacă nu, mâine, pe mine te ia la Te cunosc de undeva, că... Abia aștept, sincer, îmi doresc. Uite, vrei să emiți tu pe cineva, ai tu pe cineva acum în cap, că noi ți-am tot dat așa... Poate vrei tu. Pe cine mai studiezi ultima? Pe cine mai pus cineva ochiul? Cineva care îți place ție foarte mult. Pe cine am pus ochiul? Uite... Nici nu știu ce să zic. Trebuie să mă gândesc foarte bine pentru că... Uite, îți dăm timp. 1, 2, 3, la ce zici? De la Gypsy Casual. Sau după pauză, vrei după pauză? După pauză? Hai, după pauză. După pauză, doamnelor și domnilor. Ei bine, talentatul serii este aici, doamnelor și domnilor. Vedem alături de noi. Ia spune-ți, am revenit. Cum, am e, revenit, cum da. Te iei tu cu taică-tu? El mă iau sau cum lui Mihăiță de la Gypsy Casual. Cum am? M-am bine. Adică? N-am ce spune. Adică e o relație tată-fiu și chiar frate-frate. Ți-ai luat chiar făneala de la taică-tu?
Ce să-mi iau? Chelfăneala, adică... Chelfăneala? Da. Nu știu ce înseamnă. Înseamnă, uite, asta înseamnă, că nu ești cu minte. Nu și-a luat-o, nu și-a luat-o. Nu ți-ai luat-o, nu? A? Nu prea mi-am luat, uite, sincer. Uite, ți-ai luat acum în direct, dacă dar, nu te-ai luat. Dar știi de ce, nu? Cu domnul are picioarele lungi, fuge tare. Aha. Am, da, da. Asta era. Fug mult și tare, și lung. Ai văzut? E bine, ești pregătit pentru orice. Îți dai seama cum e, Antonio, lung, tare și repede. Nu știu. Și fără chelfăneală. Zi-mi... Gata, te-ai pregătit pe pauză, sigur, zi, da. Așa că ia spune. Ce personaj? Ce surpriză ai pentru noi? Nicolae Guță. Nicolae Guță! Ia, hai să vedem. Ia. Am găsit în geanta ta, ga, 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 un bilet de la altcineva, ga, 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 și un telefon la tine, ga, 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 ga. Două numere străine. Forță! Bravo, bravo, asta a fost foarte. Mulțumesc frumos, domnul meu. Asta mulțumesc. E greu să limiți pe Guță, da. Acum, serios. Nu știu, n-am încercat, nici nu mă interesează. Adică, nu știu, deci, dar nu e ușor, nu e ușor, vă spun eu. Nu e ușor. Are și el laturile lui Guță. Da. Bravo.